Închide ușa. Unde ai vrut să pleci? Unde ai vrut să pleci? Ivanuț? Ivan? Bună ziua, Ivan și Vicu? Da? Cum are mâncarea lui Ivan? Tot nu e jocuroasă. Mai mângâie la asta când tracționezi. Păi să nu intri pe site-uri porno, că se vede acum. Ivan e... Da, frumusețe, mamă. Da. Ivan e frică de tot, îmi pune. Da, da, e frică. Nu, deci e clar.